găsit cabana asta, să ne distrăm. Da. Minune. Hai să mergem. Hai. Da, eu sunt proprietarul și vă las cheile pentru O că... să vedem și facem bani, bani. Ai scăpat de data asta. Cine vine la cabana asta nu scapă cu viața. Deci asta este un loc foarte bun. Bine că a găsit Bia un loc bun. A, o scăpat. Unde îs? A, nu sunt aici, o să plec. Ce bine a fost să angajez acest asasin. Aici stai! Stai aici! Unde monstru? Nu suntem mai stai, gata. Nu mai este monstru. Sper că ești bine. Monstru. Bine. Trebuie să fug, vin după mine! A plecat. Cum l-ai scăpat? Lăsăm pe monstrul ăla în pace. Hai să ne ducem să mâncăm ceva noi. Bine, hai. Bine, hai. Planul meu a mers, i-am scos din casa mea. Nu asta a plecat. Nu sunt eu vinovat, nu sunt eu, nu sunt eu. Scapi atât de vinul. Tu crede că o să scapi așa de ușor? Cu tine la închisoare. Haide după mine. Hai. Nu, vă rog, I'm sorry. Vino. Ce se aude? Trebuie să mă duc să verific. Aici nu se aude nimic. Mă duc după vecinul meu, poate și el aude. Bine, încoa! Da, ce s-a întâmplat? Mă jucam pe pământul ăla și dintr-o dată am auzit o voce. Și spunea așa, vino, vino, încoa. Cred că auzi, vor, du-te și odihnește-te pe canapea. Bine, o să mă duc pe canapea să mă rearesez. Ce bine e să mă rearesez. Am auzit că iar încă o fată aude și ea voci. Sunt mai multe cazuri, hai să investigăm de unde aude și să prindem odată vocile astea, vrei? Da, bă, hai. Bună ziua, eu și cu asistentul meu am auzit că auziți niște voci. Da, dar de unde știți? În ultima perioadă, mai mulți oameni mă sun și mă anunță că aud niște voci ciudate, ca de exemplu vino, vino. Ați auzit în ultimul timp așa ceva? Da, da, așa exact am auzit. Unde ai auzit sunetul ăsta? Că vă spun acum. Am auzit dincolo. Haideți pe autostradă să vedem din ce zonă s-a auzit sunetul. Bine, haideți. Bine, haideți. Acum putem să spuneți din ce direcție s-a auzit sunetul? Da, haideți după mine. Exact acolo. Mi-era frică să zice asta. Asta e pădurea cu 1000 de capete. Hai să mergem în pădure. Ciudat e în pădurea asta. Chiar aud vocea aia de acolo. Îs aici o grămadă, o să veniți unul câte unul, dar mai ales pe Bia. De unde se aude? Se aude dincolo. Să mergem să vedem. Bine. Trebuie să scot aparatul de fantome. Hai să vedem să prindem fantoma. Bine, hai. Bine. Hai să ne vedem și de ce copacul ăla. Aha! Uite
E aici. Da, chiar aici l-am văzut. Cum că nu e aici? E doar un mel. Exact aici eu l-am văzut. Spunea, pe bine o să o capturez prima, așa am auzit, exact. Bine, hai să mai căutăm cu altă pădure. Hai. Ai aparatele la tine? Da, asta e cea mai puternică armă. Dacă o stringi, dacă ea atinge fantoma, sau cine ia, o ia în capsulă și capsula asta trebuie să dai eu drum ca să iasă. Frumos, nu? Da, foarte tare aparatul. Asta distruge toate fantomele. Haideți să mergem acolo. Stau aici, mie mi-e frică. Mergeți voi și prindeți fantoma. Bine, hai să mergem noi. Da, haide. Hai să mergem. Hai să mergem cu copacul ăsta. Stai, nu vorbim. Aici e în formă de copac. Hai să scoatem din copac. Da, tu armata asta, în formă de copac, armata poate să mă ajute. Desigur. Haide, vin și tu? Nu pot, chiar mi-e frică tare. Bine, hai. Uite, mi-a dat de asta și cu asta putem să facem să fie la forma ei reală. Hai să mergem să punem copac. Tu ține arma. Asta era, nu? Da. Haide, punem. Hai. Ia soara asta lasă jos. Lasă jos arma aia. Însușoară, nu? Acum, așa. Deci să ține. Ține asta. Ține așa. Spune așa. Ohaiaha. Titalita. Litala. Oha. Ohala. Tilala. Scoate spirit din fantomă. Scoate. Vor să mă scoate din copacul ăsta. Trebuie să fiu pe aici în alt copac. Uite, vrea să scape. Uite, l-am prins. M-au legat. M-au prins în apă. Trebuie să ies din apa asta. Trebuie să mă pun aici până pleacă ei. Nu te e lângă mine. Da, hai să mergem acum. Venim, stai. Trebuie să plec din pădurea asta. M-au găsit. O să mă duc în curtea aia. Trebuie să intru în curtea asta. O să mă pun în formă de cauciuc. Uite, a plecat în ogada noastră. Hai să mergem în ograda asta. Nu e aici. Am uitat în ogada mea, trebuie să mă duc dacă fratele meu e bine. Fratele, e bine? Stai cu mine, da? Hai. Am uitat o fantomă la noi în ogadă, da? Să te ferești dacă vezi ceva. A avut un face ceva și a avut și a fugit. Stai lângă mine, da? A bătut. O să o găsesc și o să o omor. Dar cu tata meu. E aici singură cu fratele ei. Trebuie să mă duc să o iau. Aha. Hai să vedem poate fantoma s-a pus din fantomurile astea. De unde e Via? Cred că s-a dus ea la ea acasă, că oricum aici stă ea. Hai să vedem. Nu e pe aici. Nu e nici aici. Cred că scot acum să o pun. Nu e aici. Ce e aici? Unde poate să fie? Deci stop. Vine copilul. A furat pe sora mea. Mă duc la om. Aici stai. Vrajă de nu mai vorbești. Ieșinat aici stai. O să plătești tu. După ce te-a furat eu frații atunci, ea era mâna care ți-a furat frații atunci și mă golca mașina, dar sunt în formă de fantomă acum. Ia, ha. Am uitat ceva furat pe sora mea. Pe cine? Pe Via au furat-o? Da. Și unde au furat-o? Acolo.
Hai, haide, pune. Aici? Nu e nimic aici. Ce-a plecat? A plecat apoi. A plecat? Da. Hai să căutăm. Nu te temi, nu să fie bine. Da. Hai vedem aici. Și bine că am pus gata, că mi-a dormit. Acum cum să cum îi vreau eu. În duba mea. Să vedem. Aha, acolo să rămâi. Perfect, de aici vin toți după mine, nici cum am motor la casa asta de nebun. Și mă zic că tu ceva de acolo la tine. Da, haideți. Uite! Uite acolo, aș câștigă. Să luăm! Hai, o să dus monstru. Uite-te acolo s-a dus. Acolo e poarta dintre tărâmul, n-avem cum să prind. Acasă filmau. Bine, hai, acum duceți-vă. Acasă